Bună dimineața, e duminică, 18 august, ora 6:20, să nu mă înșel. Tocmai ce mi-am făcut masă, am pregătit suplimentele, gelurile și batonul cu care mă voi alimenta astăzi, pe timpul semi-maratonului. Am decis să filmez experiențele astea cu maratonul, semi-maratoanele, derogările și antrenamente, pentru că e o experiență unică și vreau să o vedeți și din perspectiva mea. Și acum mi-am făcut masa, practic ultima masă și prima masă a zilei dinainte de semi-maraton. La 6:30 îmi pornesc de aici, de acasă, și facem o oră jumate până în locul semi-maratonului la Vatra Dornei. Ajungem acolo, ne luăm kitul și vedem ce o să mai fie pe acolo, habar n-am. Maratonul se numește Hit the Egg. Eu voi participa la cursa de 24 de km, adică semi-maraton, cu încă 2 tovarăși cu care o să merg. Și eu să mai filmez pe parcursul drumului. O să filmez când ajung acolo, poate prind niște secvențe și din competiție, de alerg, pentru că aș vrea să mă focusez pe alergat. Și acum hai să vedeți ce mănânc eu acum și înainte de, adică pe timpul competiției. Ovăz, 8 grame de semințe de chia, 70 de grame de ovăz, o banană destul de mărișoară și niște scărțișoară, încărcare cu carbon, lipsesc niște grăsimi, dar o să fac eu rost rapid de ele, grăsimi sănătoase. Mai am un gel cu absorbție rapidă și înceată de carbohidrați. Mai am aici un gel cu carbo, 30 de carbohidrați, 30 de grame. Și mai am aici ceva, un gel cu carbohidrați plus cafeină, 100 de mg de cafeină. Și mai am un baton cu fibre și ovăz, o sursă bună de energie pe timpul semi-maratonului. Pot zice că sunt recunoscător că sunt născut într-o așa zonă, o așa frumusețe de neimaginat. O să mai pun în timpul filmării secvențe de pe drum și când o să ajungem acolo. Așa că Dumnezeu să fie cu noi și noi să fim cu traseul, o să rupem. Sub ușorul pe care l-am suplimentat cu ceva apă pentru voi. Urcați vârful, coborâți prin spate, ajungeți la punctul 2, la fel 10,6 km de la... Sus, pe munte. Ia uite urcarea. O urcare superbă.
Bine, bine! Felicitări lui Mihai Dan! Cursă de semi-maraton și pentru Ștefan Floriștean! Și o aplaudă spre finish! Aici, Ștefan! Care și când a auzit de mâncare, a grăbit pasul puțin încă un alergător. Hai, Nicule! Ai venit la fix! Felicitări, spune și lui Dumitru Nicușor Cioban, bravo! Care erau de la semi-maraton. Eu am crezut că erau toți în jurul meu și am crezut de la maraton. Și am terminat cursa numărul 202, 2 ore și 17, 24 de kilometri, 1200 de metri diferență de nivel, locul 9, Open, locul 7 la categorie, între 16 și 35 de ani, un rezultat foarte mulțumit, pentru că nu am avut o pregătire așa intensă pentru acest maraton, a fost spontan, a fost ceva, hai să merg, și m-am dus cu 2 săptămâni înainte, nu mă așteptam să scot un așa timp, pentru că nu cred că am un timp așa bun pe 24 de kilometri și aici am avut și urcarea care a fost down, o să pun ceva secvențe, dar a fost ceva fenomenal, aici a fost startul, a simțit superb. Fiecare maraton și fiecare ultramaraton și fiecare competiție de genul e o descărcare sufletească, o descărcare emoțională, o descărcare de orice durere, de orice gând, de orice chestie. Și doar tu, în pădure, alergând și dându-ți ultima suflare și dorindu-ți să mori. Dar după ce vezi că tot te apropii și ajungi la kilometru, nu știu, 20 și mai ai 2 km până la sosire, e ceva fenomenal. Când vezi că ai ajuns, emoțiile te cuprind, începi să plângi. Cei dragi te așteaptă, dacă ești singur. Asta este, e același sentiment, pentru că știi că ai reușit. Știi prin ce ai trecut, știi ce ai urcat, știi ce ai coborât, știi cum ai căzut dacă ai căzut, știi, doar tu știi cum a fost acolo, doar tu știi cum a fost să fii singur el și să tragi la maxim, cunoscând oameni noi, cunoscând locuri noi și făcând experiențe noi. Deci nu se poate descrie decât dacă ai făcut asta, doar așa se poate înțelege. Au fost superb. Acum așteptăm următorul.